Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Bine ați venit la o nouă lectură generală, de data aceasta pentru perioada cuprinsă între 11 până pe 17 august, așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Taur, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, ca de fiecare dată, nu uitați, voi vă construiți propriul viitor în urma alegerilor și deciziilor pe care voi le luați. Este o lectură generală, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Taur. Așa că, dragilor, haideți să începem și să vedem cu ce energie intrați în această nouă săptămână din august. Care este energia, dragilor mei, din Taur pentru perioada 11-17 august, te rog. O energie foarte frumoasă, o energie a vindecării, o energie a sănătății și a găsirii, pentru mulți dintre voi care aveți ceva probleme de sănătate, poate a unei modalități de a vă vindeca, atât trupește, fizic, cât și psihic, da? Spiritual, mai bine zis. Acest nou de cupe mie îmi spune că intrați cu o energie destul de stabilă, cam pe toate aspectele vieții, și o energie a progresului, așa că sunteți foarte, eu aș zice, destul de pozitiv, dacă nu foarte pozitiv. Nu știu dacă numărul 68 vă spune ceva, sau numărul 14 sau numărul 5. Deci 5, 14 și 68 să vă spună ceva sau să aibă o anumită importanță. Mergem mai departe, haideți să vedem ce vine pe plan profesional, financiar, sentimental pentru dragii mei din Taur sau cu legături importante cu această zodie în perioada 11-17 august inclusiv. Să vedem. Pe plan profesional. Așa un pic. Da. Bun. Dragilor, pe plan profesional se pare că sunteți destul de ambițioși. Destul de ambițioși și puteți obține chiar un beneficiu sau poate chiar un nou job. Da, o nouă colaborare, poate un nou contract în care ambele părți, atât voi cât și cealaltă parte, să aibă aceleași gânduri, aceleași planuri. Este o șansă ca unii dintre voi să fiți ajutați de o altă zodie de pământ. Poate să fie tot Taur, poate să fie Fecioară sau chiar Capricorn. Pentru a avea această nouă șansă, pentru a avansa, pentru a obține acest nou job, pentru a obține acest nou contract, această nouă înțelegere. Faptul că avem și un 2 de cupe, asta îmi spune că pentru toate tipurile de conexiuni e o carte super pozitivă, există un echilibru. Eu aș spune că puteți cunoaște oameni noi în ceea ce privește viața voastră profesională care să vă ajute, așa că chiar și pentru cei care aveți deja un job, ambientul este unul destul de mulțumitor din punct de vedere profesional și eu aș zice mai mult pentru cei care sunteți în căutarea unui job, e posibil chiar să celebrați săptămâna viitoare un nou job pentru voi. Mergem mai departe, haideți să vedem pe plan financiar, cum stați cu bănuții. Trebuie să vă spun că încă o dată mi-apare un 2. Un 2 care îmi vorbește tare mult de, de necesitatea de a comunica cu ceilalți, de necesitatea de a avea acea pace și acel echilibru. Da? E un prim pas către obținerea unei armonii, atât pe plan profesional cât și financiar. Revenind la partea cu banii,
E posibil ca unii dintre voi să fiți într-o situație la care voi așteptați un răspuns și care e legată de bani. Se pare că săptămâna viitoare lucrurile se vor îmbunătăți un pic pe partea asta banilor. E posibil să obții ceva bănuți ori de la cineva de la drum lung sau în urma unei, nu știu, a unui studiu, a unui proiect pe care tu l-ai făcut. Ce este foarte interesant, avem aici un 2 de monede și un 5 de cupe. Acest 2 de monede mie îmi spune că e un moment în care totuși ar fi bine să nu faceți speculații în ceea ce privește bănuții. E adevărat, răspunsul este unul, cum să spun eu, care merge către progres în ceea ce privește banii, dar banii trebuie drămuiți totuși, da? Încercați să mențineți un echilibru din punctul ăsta de vedere. O să mai faceți tot felul de jonglerii în așa fel încât să echilibrați balanța cu ce intră și ce iese, cu cheltuieli și fiecare ce plăți mai are de făcut. Totuși, către sfârșitul săptămânii cu acești 5 de cupe, aș zice că sunteți mult mai economi și veți încheia săptămâna nici cu prea mult, dar nici prea puțin, da? Cumva sunteți mult mai grijuli în ceea ce privește banii și veți încerca să nu cheltuiți pe lucruri care nu sunt atât de necesare. E ceva aici, aveți un plan care vreți să-l duceți la bun sfârșit și sunteți mult mai atenți din punctul ăsta de vedere. Haideți să vedem pe plan sentimental, cei care sunteți deja angrenați într-o pereche. Am zodia Săgetător și am alte zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Dragilor, voi cu acest 9 de monede, eu aș spune că a existat, nu știu, o călătorie, ceva, nu știu, o situație destul de bună în relația voastră. A existat așa o perioadă de înțelegere, de iubire, dar ceva are legătură și cu o călătorie. E posibil ca în acest moment sau în săptămâna, mai bine zis, următoare, să existe acea nevoie acută. Dom'le, vreau să fiu lângă perechea mea, acea nevoie acută de a sta împreună, de a petrece mai mult timp împreună. Care este situația cu acest cavaler de spade? Eu aș spune că dacă unii dintre voi ați fost oarecum distanțați sau distanțați atât fizic cât și prin lipsă de comunicare, sfârșitul acestei săptămâni vine cu cum să spun eu, poate o nouă reîmpăcare pentru unii dintre voi sau pur și simplu lucrurile cumva merg destul de bine. Va exista o comunicare și o comunicare, aș spune, destul de des făcută. Ce aș putea eu să mai zic? Totuși, încercați să ceră un pic de echilibru, încercați să nu forțați nota în anumite discuții, da, vis-a-vis de anumite probleme cu care voi probabil vă confruntați, dacă vă există așa ceva, dar per general, comunicarea mie mi-a pare că este una destul de bună. Există această tendință de a fi cât mai aproape de perechea ta, tendință de a fi lângă perechea ta. Această dorință foarte mare de a sta unul lângă celălalt. Și aș mai vrea să mai spun un lucru. Eu cred că aici există un plan comun făcut de ambii parteneri, relaționat poate cu, nu știu, cu a face mai mulți bani sau cu a realiza un anumit proiect. Există ceva în comun care face totuși ca unii dintre voi să fiți distanțați în acest moment. Și cum am mai spus, atât fizic, da, unul hăiți și altul cea, cum vine vorba românului, sau pur și simplu un pic nu există, lipsea un pic comunicarea, dar asta se va rezolva. Mergem mai departe. Cei care sunteți singuri în viața voastră sentimentală, dragilor, cu acest paș de spade, de alte zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Ei, dragilor, voi
sunteți foarte nerăbdători. Foarte nerăbdători și veți afla posibil anumite secrete, anumite lucruri sau se vor afla vis-a-vis de voi anumite lucruri, anumite discuții pe care voi le-ați avut cu cineva poate mai tânăr decât voi și care poate să aibă sau nu legătură cu zodiile de aer, Gemeni, în Balanță sau Vărsător. O situație care nu, eu zic că mai degrabă aflați niște informații, lucrul ăsta pur și simplu vă va clarifica anumite lucruri cu care voi v-ați confruntat într-un trecut, probabil nu foarte îndepărtat. Veți avea o claritate mult mai bună, dar acum știți cum e, odată ce aflați un adevăr, ceva trebuie să se schimbe, pentru că această sabie are două tăișuri. În primul și în primul rând va trebui probabil să schimbați nou stil de a vedea anumite situații sau să vă faceți un nou proiect de viață. Cum de asemenea, obținând această claritate, cealaltă parte, celălalt tăiș, ca să zic așa, e posibil să vă rănească, dar pe partea elaltă, cum am mai spus, trebuie să abordați un pic lucrurile diferit, să faceți o schimbare din punctul ăsta de vedere al comunicării, al felul în care vedeți voi poate o anumită persoană, o anumită relație sau cum vedeți voi viața sentimentală. Și, bineînțeles, avem magicianul care mie îmi spune că lucrul ăsta îți va, ca și cum ai zice, în sfârșit am aflat adevărul, acum pot și eu să trec la acțiune, ceva de genul ăsta, pentru că veți avea ocazia să ieșiți în societate, să cunoașteți oameni noi, să vedeți lucruri noi și să vedeți tipuri de energii noi. Da? Adică cumva acest adevăr era un pic necesar. Mergem mai departe și haideți să vedem ce mesaj am pentru voi, dragilor din Taur, pentru perioada 11-17 august inclusiv. Care este mesajul important pentru voi? Și avem numărul 40 sau numărul 4, care ne spune așa: dimineața, lumea te așteaptă. Exact ce vă spuneam, este un moment în care poate că ar fi momentul oportun să vindecați ce este de vindecat, să aveți grijă poate mai mult de sănătatea voastră și aveam o statuetă foarte interesantă cu un îngeraș care spunea, zice, Dumnezeu există în fiecare răsărit. Deci, atâta timp când ne trezim dimineața și vedem răsăritul, trebuie să fim bucuroși și trebuie să profităm de fiecare clipă și de fiecare moment care ni se oferă. Așa că, dragilor, lumea vă așteaptă. Nu fiți temători și nu vă lăsați. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă mulțumesc pentru prezență, mulțumesc tuturor ca de fiecare dată pentru sprijinul pe care îl acordă acestui proiect numit Tarot Flori de Loto prin intermediul like-urilor, comentariilor și distribuirilor. Așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar desigur vă invit pe toți cei care încă nu v-ați abonat și vă plac acest gen de lecturi să vă abonați. Este gratuit, la fel ca toate celelalte. Eu vă aștept cu mare interes și cu mare drag la fiecare lectură. Așa că până data viitoare, numai bine și desigur să fiți iubiți, dragilor.